Sunt un om bogat. Nu am bani mulți, dar sunt bogat. Asta e Valentina, soția mea. Ne-am căsătorit din dragoste, am născut 2 copii, Radu și Costică. Iar ăsta e Ionel, feciorul unei verde mele. A rămas băiatul singur, fără părinți, și l-am luat la noi. Valentina tare a vrut să avem fete, dar nu ne-a dat Dumnezeu. Pe Camelia și Anișoara le-am luat de la internat. Iar când l-am văzut pe Vasilică la casa de copii, noi cu Valentina pur și simplu ne-am îndrăgostit de el. Mă uit acum la copiii noștri și înțeleg că nu trăiesc în zadar pe pământul ăsta. Ei sunt bogăția noastră. Iată de ce zic eu că suntem oameni bogați. В детском доме семейного типа дети живут дома.